Tether a fost lansat în 2014, de compania Tether Limited Inc., deținută de compania Efinex Inc., din Hong Kong, care deține și schimbul de criptomonede Bitfinex. Tether Limited a creat în iulie 2022 o monedă stabilă USDT pe 10 protocoale și blockchain și a fost creat pentru o evaluare de 1 USD. În urma publicării în 2012, de către Jere Willett, în care afirma că ar fi posibilă construirea unei noi monede, peste blockchain-ul Bitcoin și a dus la implementarea acestei idei în Mastercoin. Astfel, protocolul Mastercoin a devenit baza tehnologică a criptomonedei Tether. Fundația Mastercoin și-a schimbat numele, devenind Fundația Omni, și Brock Pierce a devenit astfel cofondator al Tether. În luna iulie 2014, a fost anunțată la Santa Monica de către cofondatorii Brock Pierce, Reeve Collins și Craig Sellers, lansarea Realcoin, care mai târziu avea să devină Tethercoin. Pe data de 6 octombrie 2014, au fost emise pe blockchain-ul Bitcoin primele jetoane, realizându-se cu ajutorul protocolului OmniLayer, iar la data de 20 noiembrie 2014, Reeve Collins a anunțat că Realcoin se va numi Tether. Astfel, compania a anunțat că devine beta privată și va crea un token Tether Plus pentru 3 valute internaționale, astfel US Tether pentru dolari americani, Euro Tether pentru euro și Yen Tether pentru ieni japonezi. Totodată a afirmat că Tether Plus este susținut 100% de moneda pentru care a fost creată și va putea fi răscumpărat în orice moment, fără să fie expus riscului de schimb. Site-ul companiei arată că această companie este înregistrată în Hong Kong și are birourile în Elveția. Schimbul de criptomonede Bitfinex a acceptat în ianuarie 2015 tranzacționarea Tether pe platforma lor. Reprezentanții Tether și Bitfinex afirmă că sunt două firme separate, dar în luna noiembrie 2017, Paradise Papers i-a numit pe reprezentanții Bitfinex Philip Potter și Giancarlo De Vassini, responsabili pentru înființarea Tether Holding Limited în insulele Virgine Britanice, în 2014. După afirmațiile unui purtător de cuvânt al Bitfinex și Tether, în spatele celor două firme conduce Jean Ludovicus van der Velde și că Tether Limited, cu sediul în Hong Kong, este o filială a celei mai mari schimburi de Bitcoin din lume, Tether Holding Limited. În 2017, Tether nu a reușit să onoreze toate cererile de retragere, cu toate că a afirmat că ei păstrează toți dolarii americani în rezervă, dar nu au făcut niciodată dovadă că ei ar avea acea rezervă cu adevărat. În luna noiembrie 2017, au dispărut circa 31 de milioane de jetoane de dolari americani și că ar fi o legătură între hack-ul Tether și Bitstamp, din ianuarie 2015. Ca urmare, Tether a suspendat toate tranzacțiile și a lansat un software nou, pentru a lansa o furcă de urgență, de identificare toate jetoanele Tether furate și să nu mai poată fi comercializate. În luna decembrie 2017 au limitat serviciile la portofeliul cu criptomonezi și să proceseze stocul de tranzacții din așteptare. Pentru o vreme, Tether a procesat tranzacții în dolari americani prin bănci din Taiwan care, la rândul lor,
au trimis banii prin banca Wells Fargo pentru a permite fondurilor să se mute în afara Taiwanului. Tether a anunțat că pe 18 aprilie 2017, aceste transferuri internaționale au fost blocate. Alături de Bitfinex, Tether a intentat un proces împotriva lui Wells Fargo la Tribunalul Districtual al Statelor Unite pentru Districtul de Nord al Californiei. Procesul a fost retras o săptămână mai târziu. La 20 noiembrie 2018, Bloomberg a raportat că procurorii federali americani investigează dacă Tether a fost folosit pentru a manipula prețul Bitcoin. Din luna ianuarie 2017 și până în septembrie 2018, numărul de restanțe a crescut de la aproximativ 10 milioane USD la aproximativ 2,8 miliarde USD. La începutul lui 2018, Tether a reprezentat aproximativ 10% din volumul de tranzacționare al Bitcoin, dar în timpul verii lui 2018 a crescut până la 80% din volumul Bitcoin. Cercetările demonstrează că o schemă de manipulare a prețurilor care a implicat Tether a reprezentat aproximativ 50% din creșterea prețului Bitcoin la sfârșitul anului 2017. Mai mult de 500 de milioane de dolari Tether au fost emise în august 2018. Prețul Tetherului a suferit o scădere pentru scurt timp pe 15 octombrie 2018 la 0,88 USD din cauza riscului de credit perceput, deoarece comercianții de pe Bitfinex au schimbat Tetherul cu Bitcoin, ceea ce a dus la creșterea prețului Bitcoin. Conform site-ului web al Tether, Tether poate fi nou emis, prin achiziție pentru dolari sau răscumpărat de burse și clienți corporativi calificați, excluzând clienții din SUA. Jurnalistul John Evans afirmă că nu a reușit să găsească exemplele verificabile public de achiziție și de emitere a unui Tether nou emis sau de răscumpărare în 2018. În urma cercetărilor făcute de Griffin și Shams, au ieșit la iveală informații că prețul Bitcoinului a crescut deoarece Tether a emis noi USDT în timpul recesiunii pieței și că astfel au încercat să manipuleze piața. Aceste informații au fost contestate de schimbul de criptomonede Bitfinex și s-a făcut o anchetă, în urma căreia s-au găsit puține dovezi sau deloc că emiterea de noi monezi de Tether în dolari americani ar fi influențat Bitcoinul. Prețul Bitcoin au crescut chipurile după ce Hale alerta. Ar fi publicat pe Twitter că Tether a emis noi monede Tether USD. Reprezentanții Tether și Bitfinex au afirmat că cele două companii nu au fost implicate niciodată în manipularea pieței sau a prețurilor și că Tether nu pot fi folosiți pentru a susține prețul Bitcoin sau a monede pe Bitfinex. În 2019, Tether a depășit Bitcoin în volumul de tranzacționare cu cel mai mare volum de tranzacționare zilnic și lunar dintre orice criptomonedă de pe piață. Procurorul general din New York, Letitia James, deschide un proces pe data de 25 aprilie 2019, împotriva companiei Finex, care era compania mamă a Tether Limited și a companiei Bitfinex, că ar fi încredințat $1 miliard americani firmei de procesare a plăților din Panama, Crypto Capital Corp.
Motivul a fost că nu s-a semnat niciodată un contract cu Crypto Capital și fondurile au fost amestecate cu depozitele corporative și cele ale clienților. S-a speculat că Bitfinex și Tether Limited nu au putut recupera fonduri de circa 850 de milioane de dolari americani, pentru că Crypto Capital Corp a pierdut sau a furat banii. Procuratura l-a acuzat companiile Efinex, Bitfinex și Tether Limited că s-au folosit de Tether Limited pentru a acoperi deficitul. Pe 26 aprilie 2019, compania Efinex a contestat afirmațiile conform cărora aceste fonduri au fost pierdute sau furate de Crypto Capital Corp, declarând că fondurile au fost efectiv confiscate și Bitfinex a cerut eliberarea fondurilor. Crypto Capital Corp a declarat companiei Bitfinex că fondurile au fost confiscate tempor și a prezentat scuze pentru motivul pentru care aceste fonduri nu au putut fi eliberate către Bitfinex. În mai 2018, Crypto Capital Corp a afirmat că guvernul Poloniei a înghețat un cont bancar de 340 de milioane de dolari americani deținut de Crypto Capital Corp și care erau din fondurile Bitfinex. Între aprilie și iulie 2018, un alt cont din Portugalia, deținut de Crypto Capital Corp, de circa 150 de milioane de dolari americani, din fondurile Bitfinex, a fost înghețat și în urma acestui eveniment directorii companiei Crypto Capital Corp au fost arestați. În urma afirmațiilor că Tether Limited a fost folosită pentru a acoperi pierderile, Efinex contestează afirmațiile, afirmând că Bitfinex a împrumutat 400 de milioane de dolari americani de la Tether Limited pentru că nu a putut accesa fondurile confiscate de la Crypto Capital Corp și Bitfinex declara că acest împrumut a fost rambursat cu dobândă până pe data de 5 februarie 2021 înapoi companiei Tether Limited. Disputa legală dintre biroul procurorului general din New York și Efinex a fost soluționată pe data de 16 mai 2021 prin plata a 18,5 milioane de dolari americani de către Efinex, Bitfinex și Tether Limited. Pentru că Tether Limited a susținut că jetoanele Tether USD sunt susținute 100% de dolarul american și de fapt era 100% susținute de alte active negarantate de creanțe, titluri comerciale și fonduri deținute de terți, a fost amendată cu suma de 41,6 milioane de dolari americani. La 19 septembrie 2022. Din cauza unui proces aflat în desfășurare la Tribunalul Districtual din New York, Bitfinex și Tether li s-a ordonat să prezinte documentele care să ateste susținerea USDT, al căror rezultat este încă în așteptare. Tether emite jetoane pe blockchain-urile Bitcoin, Omni și Liquid Protocol, Ethereum, EOS, Tron, Algorand, SLP și Omega Network. În prezent, există un total de 5 jetoane Tether distincte, Tether în dolari americani pe stratul Omni al Bitcoin, Tether legați în euro pe stratul Omni al Bitcoin, Tether legați în dolari americani ca jeton RC-20 și Tether legați în euro ca jeton RC-20 și adăugat în 2020 Tether în dolari americani ca simbol TRC-20 în rețeaua Tron.
Tether are o capitalizare de piață mai mare decât orice altă monedă stabilă, mai important, are un volum de tranzacționare zilnic mult mai mare. De fapt, Tether are în mod obișnuit cel mai mare volum de tranzacționare pe 24 de ore dintre toate criptomonedele, așa că joacă un rol important în ecosistemul de tokenuri digitale. Avantajul pe care monedele stabile îl au față de alte tipuri de criptomonede este că, în circumstanțe normale, ele mențin un interval de preț previzibil. Nu sunt volatile, așa că sunt folosite diferit față de criptomonedele pe care oamenii le cumpără ca investiție. Iată cele mai comune moduri de a utiliza stablecoins, cum ar fi Tether. Trimiterea de bani digital către o altă parte oriunde în lume, transferarea propriilor fonduri între schimburile cripto. Împrumutați-vă monedele stabile pentru a câștiga dobânzi mari. Unele platforme de creditare plătesc mai mult de 10% stocarea fondurilor pe o bursă, astfel încât să le puteți tranzacționa rapid cu alte criptomonede. Unul dintre cele mai interesante parteneriate recente pentru Tether este cu orașul elvețian Lugano. În martie 2022, Tether Limited a semnat un acord de parteneriat cu Lugano pentru a utiliza tehnologia blockchain în comunitatea locală. Acest lucru va permite companiilor și cetățenilor orașului să plătească taxe în Tether. Există și schimburi cripto care au propriile lor programe de creditare. Schimburile care vă permit să câștigați dobândă împrumutând Tether includ Celsius și KuCoin. Rețineți că rezidenților din Statele Unite ale Americii li se interzice utilizarea KuCoin.